Salutare tuturor, numele meu este Pronectare și astăzi se vom juca un joc care mergem cu mașina în pădure. Da, mașinile sunt conduse de niște străini și suntem oarecum ca oamenii aia care vor să-i conduci undeva. Și n-am vrut să joc singur pentru că era prea plictisitor. Deci am adus un invitat special, Gabi! Și în acest video o să vreau să terminăm jocul, dacă putem. Nu-i așa, Gabi? Și hai să nu mai stăm la vorbă și să intrăm în meci. Așa, deci asta e jocul. E în deșert, noi în pădure. Ce aici? Ce, doamne? Avem chestii. Press left control. Asta cred că am învățat. Și acum ce? Numele tatălui, hai oprești. Poate să oprească cineva? Gabi? Gabi! Scăm pe Gabi. Papa, Gabi. No. Poliție. Cât mă duc? Am uitat să fac ceva. Ok, Gabi a ajuns la Dumnezeu, Gabi trebuie să meargă pe jos. Ce, doamne, se întâmplă acolo? Gabi, tu cât de departe ești? Ambulanța! Gabi, am rămas în spate și eu. Ajutor! Oprește cineva? Gabi? Tu unde ești? Mor, tu. Am găsit un nebun în pădure. Ce? Asta vrea să mă pup. Cum adică la închisoare? Ceva bun. Am un topor și nu mi-e frică să-l folosesc. Nu te mai îndepărta, Gabi! Nu te mai îndepărta! Că mă apropii de tine, eu! Gabi, tu nu mă vezi? Gabi, nu te mai mișca! Nu te mai mișca!
vin eu după tine. Gabi, nu mă mai... Bate-te și tu, că ai și tu. O să nu îl pierd pe Gabi așa. Băieți, am dus pe Gabi degeaba. Cum ai scăpat? Uai, ce headshot mă dă? Nu mă permit așa de mult. Doamne. Gabi, vin după tine imediat. Gabi! Sar gardul! Uite aici o crăpătură. Gabi! Toporișca! Un moment. Așa. Ok. Da. Dacă vă place episodul și mai vreți episodul genul acesta, să nu uitați să apăsați pe butonul de like și subscribe. Nu știu cum mai șmechere, nu așa, Gabi? M-a călcat. De ce nu pot să-i pun? Da. Am avut și mașină. Wow, wow, wow! Ce scrie pe peste semnul tău? Ia dă să văd. Da. Ferrari! Bă, să ne simți! Gabi, ajutor! E o capră de bună aici la mine! Și urâtul ăla m-a lăsat acolo! Te rog, oprește! Așteaptă-mă că am oprit o mașină! Am făcut accident frontal. Te văd în sfârșit. Săracom. Mașină, te rog. Nu! Mă oprește poliția!
Hai să vedem. Gabi! Poliție urâtă. Am dat corect. Este unul băguit. Ok. Gabi! Am ajuns la pușcărie. Ajutor! Stai că scap. Ba, bravo, te urci tu sus. Am scăpat. Acum, Doamne ajută de o mașină. Băieți, pentru voi am ajuns la închisoare. Efectiv am văzut și eu. Oh! Gabi, de ce te duci în pădure? Eu sunt în stradă! Gabi, am despărțit. Suntem foarte deștepți. Eu sunt la 2600. Ajutor, Gabi! Ăștia au prins XDM-uri! Nu trebuie să opresc. Mori! Ajutor! Mori! Dar de unde are Gabi armă? Ce doamne se întâmplă? Ce am primit un apel plus. Stați un pic, bă. Păi stați un pic. Așa. Maimuță! Fură-i asta, fură-i Lamborghini, Ferrari sau Lamborghini, nu știu. Băi, scrieți în comentarii ce e ăsta, Lamborghini sau Ferrari. Așa. Dacă auziți niște... e ăla din... Stop! Stop! Și ce? Mai bine nu. Gabi, îmi arăți arma aia un pic. E ruginit. E ruginită. What? Gloanțe. Bă! Am picat. Gabi, nici nu știam că e posibil. Dar noi nu cred că putem sta împreună 5 secunde. Face noapte. Și nicio mașină nu mai vine.
Hai, te rog, zi că mă duc. Dar că nu mă caci aici. Papa, să trăiești. Să trăiești că... Ce, Doamne, da, ați scăpat și de asta. Eu o să mor dacă nu găsesc viață. Nu zi. Yes! Dați un pic, băieți. Asta este. Ca să pot să văd câte gloanțe am găsit pe geamă. Okay? Sper să nu deranjeze că l-am pus acolo. Și hai să continuăm. Eu sper că vă plac videoclipurile astea, pentru că o să mai fac dacă vă plac. Faceți și zi. Ce doamne e aia? Gabi! Stăm împreună de acum? Ok. Archie! Frate, ce-are ăla? Dă-mi! De ce nu pot să iau sniperul? Cel mai... Dă-mi un bandaj! Te rog! Bro! O să mor. Yes! Gloanțe! Le iau eu? Mulțumesc! Dar ai... Ia, stai că mai dau și eu. Ce mi-a dat? Oase! Gloanțe? Un bandaj, bun. Un medkit. Mai multe gloanțe, un alt bandaj, un alt bandaj, un medkit, un alt bandaj. Ah, frate, nu pot să... Așa. Un bandaj, un medkit și așa. Așa, de unde? Era cumva un sniper. Am văzut un sniper de ăla ruginit. Așa, ascultiști. Sigur vrei să ne batem? Ură, ce vezi? Ăla, dă-o ceva. Ceva în corturi. Gata?
Ce, Doamne, era sunetul ăla? Bă, frate, și eu îl văzusem și cream că nu pot să-l iau. Gabi, ce, Doamne, e aia? Mașina? Unde e o mașină? Gabi, fugi! Gabi, fugi! De ce? Mor! Să mor eu! Am nevoie de viață! Dau rapid un medic. Era să mor, că mă mai pot. Gabi, am nevoie de un os. Mă ajut să iau un os? Gata, am luat destul. Gabi, știi ce fac eu cu oasele? Mi-am upgradat pistolul. Ăsta e un om random. Au! Ajutor! Îmi dau un bandaj. Ce? Nu știam că se fură ție. De unde să știu? Gabi, dar acum de că nu-s așa, dar mai bine o mașină. Nu, glonț. Hai să nu. N-am decât o gloanță. Hai să nu ne mai consumăm gloanțele, eu nu mai am. Fugi, fugi. Ah, perfect. Ba, mai vine o mașină. Gabi, eu zic să ne blocăm în casa asta pentru câtva timp. Bau. Da, hai să nu. Ce, Gabi, tu vezi aia, nu? Vino în casă. Gabi! Stai că am ieșit după tine. Gabi! Da! Uită-te pe ușă. Satan! Sper să nu primesc copyright sau...
nu știu ce, la video-ul ăsta care îl filmez. Și face, hai să vedem, Doamne. Începem când vine noaptea asta. Nici nu mai contează, în 3 secunde. Perfect, că vine unul. Ce-i, Doamne? Ajută! Ok, eu zic să plecăm mai repede. Casa e bântuită. Gabi, tu vezi aia cu ochii albi? Fugi. Fugi. N-avem mașini. Gabi, trebuie să-l omorăm. Yes! Mulțumesc, Gabi, că l-ai aruncat! Gabi, ajutor! Ce, Doamne! Ia, stai, poate ceva în celulă. Ceva? Gabi, hai să mergem, nu-i nimic. Da? A, câți dă? Mie spui, nu mai vine o mașină, s-a băgut jocul. Revenim când găsim o mașină. Așa, am luptat o bază, nici o mașină n-a venit. Gabi, ai vrea să vânăm un monstru? Cum adică? Ce? O mină! Poate găsim ce? Mor eu! No, am murit! Da, am murit. Asta a fost. Dacă mai vreți episoade șmechere cu acest episod sau chiar partea a doua, nu uitați să apăsați pe butonul de like și subscribe și noi ne auzim data viitoare. Pa!